Vai, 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 vai. Ficățel de vițel. Da, dacă nu-ți place, e bine măcar să-l încerci o dată în viața ta și după aia să spui că nu-ți place. E bine, dragii mei pofticioși, vreau să fac o rețetă nemaipomenită, un fel de tocăniță mâncărică de ficățel de vițel. Mi-am adus crăticiorica și îi dau drumul la foc. Până se încinge tigaia, am să mă ocup de 500-600 de grame de ficat de vițel. Atunci când cauți să cumperi ficatul de vițel, caută să nu aibă foarte mult țesut conjunctiv pe interior. Ei bine, acest ficățel am să le iau frumos și am să-l tai în cubulețe. Ia ca așa, cât să ai pentru o înghițitură. Acum, fii atent ce trebuie să-i faci. Iei puțină făină de grâu, nu uiți să pui și ceva ulei în crăticioară, nu mult, vreo 2-3 linguri de ulei, după care iei ficatul și îl treci prin făină. Surplusul ai să-l scuturi și dai drumul la bucățele în ulei. Și da așa o crustă nemaipomenită, îl ține întreg, nu rupe bucățele, aia zic. Scuturi și dai drumul aici. Ei bine, te-ai prins ce urmează a face. Trebuie să-i facem crustă la ficățel. Să-l prăjim așa cât de cât pe toate părțile și să arate impecabil. Când vezi că deja începe să capete crustă și ai câștigat un fond minunat pe fundul acestei cratițe, ei bine, vii cu ceapă. Câtă ceapă? 2 cepe mai mărișoare așa, tocate la cuțit mărunțel. Ia câtă. Peste ea, de grabă, vii cu o linguriță de sare, vreo 3-4 grame de sare. Poți să pui și piperul tot acum, câteva rotocoale bune. Și eu prefer tot în această etapă să trag la tigaie și o lingură bună de bulion de roșii sau pastă de tomate. Toate bunătățile se amestecă. Iar dacă vrei să fii și mai bun decât atât, ei bine, poți să mai pui un mic secret, un mic ingredient, și anume o țărucă de vinuț. Ia ca așa, vreo 100 de ml de vin, alb, roșu, sec, demi-dulce, demi-acru, demi-iute, cum vrei tu să-i zici. Se desprind toate zaharurile caramelizate de pe fundul cratiței și toate se vor întoarce înzecit ca aromă și bunătate în preparat. Ia uite tu, ce ușor se desprinde. E bine, foc mărunțel, ții așa vreo 2-3 minuțele și când vezi că apare din nou uleiul, treci la următorul ingredient. Ia uite tu, de la făină ce frumos s-a îngroșat sosul. Ei, și avem aici 2 roșii mai mărișoare tocate în cubulețe. Le pun și pe astea. O linguriță bună de pudră de usturoi, dar poți să pui și usturoi normal dacă dorești. Și încă un ingredient ce nu trebuie să lipsească, o linguriță de muștar Dijon. Pui și pe ăsta. Și peste toată trebușoara asta, iei și pui, să zic, 300 de ml de apă. Uite așa. Se amestecă totul, cu grijă, nu te grăbește nimeni. Se ia una bucată capac, se pune peste, se lasă o mică fantă, așa, eu am lăsat lingura în interior ca să iasă din abur, se dă focul la minim și se lasă vreo 20-25 de minute. Ei bine, dragi pofticioși, au trecut cele 25 de minute, mai exact 30 am lăsat, ca să se facă bunătatea mea de ficat. Ia uite. E altceva. E o bunătate, nu alta. Oprim focul. Și de data am să pun niște pintrijăl. Uite așa. Iau și amestec și ia uite tu aici ce culoare a căpătat. Dragi pofticioși, ia priviți voi aici. Am făcut tocăniță, mâncărică, cu ceapă, cu ficățel de vițel. O nebunie. Ia uite tu ce bine arată. Iar. Și așa cum am spus, sosul ăsta trebuie să fie fantastic. Așa că, loaded. Ia. Mamă. Vai, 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 vai. Hai, cu lingura, nu ne mai jucăm. Vai, încercați rețeta măcar o dată. Atât vă rog, măcar o dată. V-am pupat, v-am îmbrățișat, să ne auzim sănătoși, fericiți și bine dispuși data viitoare. Până atunci, pa, pa și toate cele bune și nu uitați să rămâneți frumos de amintiți și mereu pofticioși. Pa, pa!